Ok, salutare toți, mi-am un nou episod de Crazy Walls. Mi-a adus aminte, da, vreau să zic, înainte de episod vreau să vă zic că nu mai avem SMP, am ieșit din SMP. Adică Sunny tot a venit la mine să comenteze. Stai așa că, da, aveam căștile pe urechi, mi-am luat căștile pe urechi. Și deci, l-am, pe mine mă omoră că m-a sărit ceva, după aceea l-am omor și eu bine, m-am omor de 10 ori, că de ce nu. Și după aceea m-am enervat mai tare și l-am ajutat pe Sunny și de-aia m-a dat afară și de-aia nu mai plouă, dar și mai am încă un episod. Este Gold. Mai am încă un episod de postat din Mafie și după aceea nu mai avem. Și nu prea pot să zic că plâng după serie, pentru că oricum n-am lucrat prea mult la ea și dacă era așa, da, bine, plângeam, dar așa nu. Pentru că mi-am făcut o piramidă și ea e goală. Sincer, zi, mă, e mineral sau gold și era. Am muzică de Crăciun pe fund, da, frumos. Da. Dar chiar trebuie să filmez ce secund. Asta era mișu, nu vedeam. Arată puțin ciudat textura asta, dar asta am microfonul mai departe, că poate să de nașpa și mă jurați. Adică poate voi nu mă jurați, dar mă jur singur. Oh, PvP monster de alea. Nu știu de ce am adus puțin FPS-uri. Am un kit care îmi dă un spawn wolf și niște chestii pe aici. Sabie, niște de asta. Un arculeț. Ce frumos, da, frumos, da. E puțin ciudat, dar o să o folosesc. Why not? Acum mai avem 2 minute pentru că m-am grăbit. Și da, vreau să zic că tipul ăla, după ce că... Bine, adică n-am nimic cu el. Nu mă interesează seria. Dacă m-a interesat, atunci chiar făceam urât, dar așa nu mă interesează. Și de... am ieșit din serie. M-am spus de 10 ori. Bă, ce ai enchantul ăsta? Mă vezi că pe ăsta am de proiecte. Așa, bă. Asta era că s-a dus direct la Sunny când l-am omorât prima oară. Și asta a fost super enervant pentru că eu nu m-am dus la Sunny când el mă omorât de 10 ori. Pentru că nici știu eu, sau nici știu cam toți, cred. Din câte știu, mai întâi de la școală, mereu prima oară ni s-a spus să mergem dacă avem o problemă la învățătoare, dar după aceea la profesor era altfel. Ziceau că n-au nicio problemă ei cu noi și că trebuie să ne rezolvăm problemele singuri și nu știu ce. Și eu asta am încercat să fac. Și cum el a făcut ceva greșit, eu am făcut ceva greșit, îi s-a dus la Sunny, ceva genul ăsta. Și Sunny venise la mine să îmi predea lecțiile de română să comentez pe acolo. Și chiar mă interesează. O să vină să-mi dea aici, fac prea, nu mă interesează. Da. Mai e un minut. După aceea ne dăm un cap ca beții. Nu veniți la prostii mei. Și da. Eu sper să nu fie rigos să fac grip la ea pentru că măcar să știe că am fost acolo. Sau chiar dacă ar face... Da, nu mai ninge, cred, dar deși eu aș vrea să ningă, deci nu faceți asta. Ce melodie. Și vechi. Și da, în momentul de față mai sunt 3 de secunde, deci așa ne dăm... Deci, prima oară, cine pentru și nu știe, bineînțeles, cad aceste poduri, era să zic, la dăbăriți sunt eu. Pereți de culoare verde cad primii, după ce ne dăm un cap, îi batem pe toți, în 16 trebuie să mai rămânem decât 4 în drept match, ne mai rămas 5 secunde, nu-mi poate fugi.
E cu lucky block-uri nebunii. Uite. Cea mai nașpa mapă, frate. Gata, mi-am pus și power-ul în par. Sincer, nu știu ce ar trebui să-mi dea asta, dar eu nu. Mă bate. Adu înapoi. Fă-mă. Nu da în câinii mei. Ok. Frumos. Luăm TNT-ul. Opa, mi-am dat o câine. Și m-a dus fix spre el. Ce fel trag. Sper că plăim de tip. Da. Melodia de pe fundal, vreau să zic, băi, și-a dat... și-a dat regenul vieții, mătii. Ce mi-a dat aici. Mă vine boschetarul ăsta. Nu, mersi. Ce boschetarul, dracu. Am 11 gol, lasă-mă, tu-s morți. Ok, în moment de față trebuie să rezistăm câteva secunde, mai multe. Eram dat în chestia asta. Nu mă prinde. Nu știu. Care are mai mult atac de mage. 5 secunde, hai, nu resta. Sper, nu doresc. Șefule, stai acolo. Am să minte că mă rog. Plângi! Protection 3, mersi, boy. Bă, plângeam dacă muream, sincer. Și da, vreau să spun doar că am ieșit frumos, elegant. Bine, am ieșit, nu puteam să fac altfel. Ok, avem protection și chestia. Gata, mi-am luat tot ce trebuie. Dăm răbdăi XP-ul. Cât am plecat? Okay. Ne facem repede astea. N-am murit, cred. Ce prost n-am aruncat două puțini degeaba, băgam în picioarele. Și o să mai dau de asta. Frumos, hai să vedem. Border is coming to us. Mi-a plăcut de băiatul ăla care m-a targetat. Pentru că era nu. Și după ce am știut că mă bat. What the fuck? Auzi. Gușterinio! Gușter! Gata. Îmi plac băieții care nu se apar cum cineva i-a bat. Pentru că scap mai repede. Bun. Yeah, ok. S-a dus când ne facem așa. Punem level 14. Noi ne facem enchanter, nu încerc să spunem de alții. Wow, 26 pitici. Ok, suntem pregătiți.
tot în afară de cască, mă rog, nu zic. Ce stai, mă? Nu, ieși. Chiar nu știu de ce. A, da, sunt de la armă. Sau la ce-or fi. Ești mereu. Ce să stai? A, 5 mere. Am dat 10. Oh, băiatul, ce faci? Mă, dar ce armură are tipul pe el, în puii mei. Oh. Mori! Ok, cam atât văd cu acest episod de Baștani. Nu prea m-a ajutat focul dacă îl punem, așa că... Da. Ok, pa!